Ai paia, mo. Ah, mo i Hai paia. văzut că eu dat 5.000 pe loc, merg pula cu asta o roturi. Ai văzut că bere? Îi dai 5.000 din prima pula mea cu... Ia, care numai cât e geama acasă ce la bă, nu vrea să poate. Hey ho! Incolo gli vale. Urca, bă, vezi? Odată, două. A doua pe mic. De quante anni mere pe curat. No, mo i gata. Pure andiamo merem. Da, până te-am învățat să sui și pe tine. Dai cox, dai, tuiază-l.